Bună ziua și bine ați venit la Ultramarin! Sunt Andrei și am avut plăcerea să fiu ghidul grupului în excursia de anul trecut în croazierea de fiorduri norvegene. Astăzi vă voi împărtăși această experiență magnifică la bordul luxosului MSC Euribia, cu opriri în Copenhaga și Kiel. Vă voi oferi în detaliu toate sfaturile practice pentru a vă bucura la maxim de această vacanță. Eu am călătorit cu MSC Euribia, care este una din cele mai moderne nave de croazieră, o adevărată bijuterie plutitoare, care vă va fi casă pentru întreaga călătorie. Un mic oraș plutitor unde veți găsi tot ce aveți nevoie. Restaurante rafinate, piscine interioare și exterioare, teatru, săli de sport, jacuzzi și multe altele. Haideți să vedem împreună ce vă așteaptă la bord. La bordul MSC Euribia, plictiseala nu există. Din experiența mea ca ghid anul trecut, vă pot asigura că timpul trece repede cu atâtea opțiuni. Puteți alege dintre numeroasele activități, spectacole de teatru în fiecare seară, meciuri de fotbal pe terenul interior special amenajat, relaxare în piscinile interioare și exterioare, sesiuni de masaj, spa, antrenamente în sala de fitness ultramodernă cu antrenor, jogging pe pista specială amenajată în jurul navei, alpinism pe peretele de cățărare când condițiile meteo permit și nu bate vântul, bowling cu prietenii sau familia, aquagym în piscinele navei. Totul devine mai simplu cu aplicația MSC pe care o puteți descărca înainte de plecare. Anul trecut am folosit-o constant și pot să vă spun că e extrem de utilă. Prin intermediul acesteia puteți rezerva activități, verifica programul zilnic sau analiza orice punct de interes pe navă. Nava oferă 3 tipuri principale de cabine: cabine interioare, confortabile și economice, fără geam, cabine exterioare cu geam care oferă o priveliște superbă și cabine cu balcon pentru cei care doresc să se bucure de aer proaspăt și priveliști panoramice în intimitate. Din experiența mea de anul trecut pot să vă spun, cabinele sunt proiectate eficient, chiar și cele pentru 3 persoane. Vă asigură tot confortul necesar. Da, coridoarele pot părea lungi când vă îndreptați spre restaurante sau zone de activități, dar vă arăt cât de impresionantă este nava. Pe navă nu se folosesc banii cash. La check-in veți primi un card personalizat care funcționează ca metodă de plată pentru toate activitățile și serviciile adiționale și ca și cheie pentru cabină. Experiența culinară este un aspect important și central al croazierei. Aveți 2 opțiuni principale pentru servirea meselor: restaurant buffet, unde apa este inclusă și celelalte băuturi se plătesc separat. Restaurantul cu servire la masă pentru o experiență mai elegantă, unde băuturile se achită suplimentar. În fiecare zi se schimbă meniul și aveți de ales între câteva aperitive, câteva feluri principale și deserturi. Meniul este mai restrâns decât la bufet, desigur, dar experiența este plăcută, plus că aveți opțiunea să mergeți după la bufet, dacă mai doriți o felie de tort suplimentar. Chiar din prima zi, imediat după îmbarcare, puteți savura o masă la restaurantul bufet, unde vă întâmpină și o băutură de bun venit. La restaurantul bufet nu vă verifică nimeni de câte ori mergeți, când mergeți și unde mergeți. La restaurantul la care se servește masa pentru dumneavoastră, acolo aveți un interval exact. Noi am avut 7:30 și până la ora 9 trebuia să și plecăm, dar este suficient timp. Pachetele de internet rămân active la bord pe un singur dispozitiv odată ce v-ați logat pe el, dar conectivitatea roaming este activă și gratuită când sunteți aproape de țărm. Cele 2 zile în care sunteți pe mare nu veți avea semnal la roaming. Veți prinde rețeaua de satelit, care este foarte scumpă, câțiva euro pe minut sunat sau câțiva euro pe mega. Din experiența de anul trecut, vă recomand să vă bucurați de experiență și să limitați timpul petrecut online. Suntem totuși în vacanță. Fiordurile norvegene sunt pur și simplu spectaculoase. Ca ghid, anul trecut vă pot confirma că una din excursiile favorite ale grupului a fost plimbarea cu trenul panoramic, cu opțiunea de coborâre individuală pe biciclete pe munte. Nu ratați spectacolul nordic la una din stațiile de belvedere, o experiență autentică pe care grupul nostru a adorat-o. Vă recomandăm să vizitați Muzeul Navei Vikingilor, acvariul impresionant. În Copenhaga vă recomandăm parcul de distracții Tivoli, al 2-lea cel mai vechi din lume, iar în Kiel, în Germania, nu ratați Muzeul de Ciocolată, o încântare pentru toate vârstele. Filarmonica din Kiel, o capodoperă arhitecturală. Muzeul trenurilor este fascinant pentru pasionații de istorie. Pentru explorarea orașelor, autobuzele hop-on, hop-off sunt o opțiune excelentă dacă nu vreți să rămâneți cu grupul. Pentru shopping pot să vă spun că veți găsi multe opțiuni. Pe navă, magazine cu diverse produse, inclusiv zile speciale cu reduceri substanțiale. În Norvegia, suveniruri autentice lucrate manual din produse de lână de calitate. Nu ratați magazinul de ciocolată de la bord. Anul trecut am avut în grup persoane de toate vârstele și pot confirma că croaziera este perfectă pentru toată lumea. Pentru copii, activități interactive în sala de evenimente, jocuri și provocări adaptate vârstei, spații de joacă pentru toate grupele de vârstă unde poți merge cu proprii tăi copii, pentru adolescenți, fotbal în not și alte activități sportive, zone de jocuri cu aparate cu fise, activități sociale organizate special pentru ei, bowling și multe altele. Pentru adulți și seniori, plimbări relaxate pe punte, relaxare la soare, cinema, teatru, spectacolele și muzică live,
modernă, latino sau pian. Din experiența mea de ghid, vă ofer câteva sfaturi practice pentru bagaj în timpul unei croaziere în fiordurile norvegene. Haine impermeabile pentru zile ploioase, costum de baie pentru piscina de pe vas, ținută sport dacă folosiți facilitățile sportive, ținută elegantă pentru cina festivă din ultima seară și fotografia cu capitanul navei din ultima seară. Iată câteva lucruri interesante pe care le-am observat anul trecut. În prima zi veți participa la un scurt instructaj de siguranță obligatoriu. Nava este atât de stabilă încât abia simți că ești pe apă. Noaptea, în fiordurile nordice, la ora 2 poate fi încă lumină, un fenomen fascinant. Pe parcursul călătoriei, fotografi profesioniști vă vor surprinde în diverse momente, iar fotografiile pot fi achiziționate ca suveniruri. Pentru navigarea prin fiorduri, urcă la bord un capitan de pe nava locală care se ocupă ca nava să navigheze în siguranță în fiorduri. Vă așteptăm să trăiți această experiență unică alături de noi. Ca ghid care a văzut bucuria clienților anul trecut, vă pot asigura că o croazieră în fiordurile norvegene este o călătorie care vă rămâne pentru totdeauna în amintirea dumneavoastră. Pentru rezervări și detalii suplimentare, vă invităm să ne contactați. Echipa noastră vă stă la dispoziție pentru a vă oferi o vacanță a visurilor. Scrie fiorduri în comentarii și revenim la tine cu oferta și locurile disponibile de anul acesta.